Conflictul dintre America și Iran. De zeci de ani, două state puternice se privesc cu suspiciune peste mii de kilometri de ocean, Statele Unite ale Americii și Iranul. În acest video, încercăm să înțelegem această rivalitate în două capitole. Capitolul 1. Cum a început conflictul? Astăzi este greu de imaginat, dar în trecut, America și Iranul au fost aliați. În timpul războiului rece, Iranul era unul dintre partenerii importanți ai Statelor Unite în Orientul Mijlociu. Totul s-a schimbat în anul 1979, când a avut loc Revoluția Islamică din Iran. Regimul politic a fost răsturnat, iar noua conducere a adoptat o poziție fermă împotriva influenței americane. Relațiile diplomatice au fost rupte, iar de atunci tensiunile au devenit constante. Au urmat sancțiuni economice, conflicte indirecte și incidente militare în regiune. Un punct extrem de sensibil este strâmtoarea Hormuz, unul dintre cele mai importante puncte pentru transportul petrolului în lume. Aproximativ o cincime din petrolul global trece prin această zonă. Orice tensiune acolo poate afecta economia mondială. Astfel, de peste 40 de ani, cele două state se află într-o relație tensionată, uneori descrisă ca o pace rece. Capitolul 2. Ce se întâmplă astăzi? Astăzi, conflictul dintre America și Iran nu se desfășoară ca un război clasic. În schimb, vorbim despre un conflict indirect și complex. Un front important este cel digital. Atacurile cibernetice asupra infrastructurii, sistemelor financiare sau rețelelor informatice au devenit o realitate în conflictele moderne. Un alt front este cel al grupărilor aliate din regiune. În loc să se confrunte direct, cele două puteri își proiectează influența prin aliați și organizații armate din Orientul Mijlociu. În același timp, o temă centrală rămâne programul nuclear al Iranului. Statele Unite și aliații lor se tem că Iranul ar putea dezvolta arme nucleare, în timp ce Iranul susține că programul său este destinat exclusiv energiei civile. Toate aceste elemente fac ca tensiunea dintre cele două state să rămână ridicată, chiar dacă nu există un război declarat. Concluzie: un conflict care continuă. Conflictul dintre America și Iran durează de aproape jumătate de secol și a influențat profund politica din Orientul Mijlociu. Deși niciuna dintre părți nu pare să-și dorească un război direct, tensiunile, sancțiunile și conflictele indirecte continuă să mențină regiunea într-un echilibru fragil. Rămâne însă o întrebare importantă. Crezi că acest conflict va rămâne unul indirect sau ar putea escalada într-un război deschis între cele două state? Scrie în comentarii părerea ta. Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.